în sprijinul oamenilor din județul Galați afectați de inundațiile devastatoare provocate de ploile torențiale din ultimele zile, vin și pompierii teleormăneni. Încă de sâmbătă la ISU Teleorman s-a făcut mobilizarea pentru deplasarea către localitățile din județul Galați, unde viitura a avariat mii de case și a luat câteva vieți. Inspectoratul pentru situații de urgență Teleorman vine în sprijinul cetățenilor și al autorităților locale din zonele afectate de inundații în județul Galați. Ce ați trimis la Galați? Unitatea noastră a trimis la fața locului pentru sprijinirea atât a colegilor, dar și a cetățenilor în principal, 4 autocamioane de intervenție, 2 motopompe de mare capacitate Novus 10.000, 2 motopompe transportabile, un auto special de primă intervenție și comandă și 14 subofițeri. În continuare, unitatea noastră a dispus măsurile pentru verificarea tuturor motopompelor pe care noi le avem în dotare, autocamionelor și a generatoarelor de curent, plus celelalte autospeciale de intervenție care pot fi folosite în astfel de situații, iar în cazul în care mai sunt solicitate forțe și mijloace de intervenție, să putem să răspundem operativ în cel mai scurt timp pentru ajutorarea cetățenilor. Menționez că este un bun prilej și pentru cetățenii din județul nostru să ia măsurile necesare pentru curățarea rigurilor, șanțurilor și altor canale care pot obtura cursurile de apă, astfel încât în cazul în care avem precipitații de cu cantități mari în județul nostru, acestea să funcționeze în parametri normali și astfel să nu avem situații precum cele întâlnite acolo. Noi în continuare ne manifestăm disponibilitatea 24 de ore din 24 de ore de a fi alături de cetățeni, de a fi alături de colegii noștri din celelalte județe afectate de inundații și suntem pregătiți pentru a le da o mână de ajutor. Pompierii teleormăneni sunt mobilizați în localitatea Costache Negri și acționează la unitatea de învățământ, unde după retragerea apei a rămas un strat gros de mâl, dar și în gospodăriile cele mai afectate.